Foarte multă lume mă sună să-mi spună am fost păcălit sau am plătit la voi la numărul de telefon și nu m-a contactat nimeni. Dragii mei, fac acest clip și o să-l lăs aici în top pe TikTok pentru a vă preveni. Mare atenție! Singura posibilitate să vă programați la noi este făcând un contact direct cu noi. Cum ar fi? Pe aplicația noastră RoHub, pe care o puteți downloada pe iOS și Android, după care vă programați cum arată în această imagine prin consultanță online sau la birou, exact cum vedeți în această imagine, sau contactând unul din angajații mei la numerele noastre oficiale de pe TikTok. Iar în imaginea aceasta vedeți TikTok-ul nostru oficial și numerele de telefon din bio sunt numerele noastre de contact. Orice altă formă de contact nu este din partea noastră și o să am rugămintea să vă asumați. Noi nu răspundem pentru aceste scamuri. O să repet încă o dată, vă programați pe aplicația noastră RoHub sau contactând unul din colegii mei la numerele oficiale pe care le găsiți în bio la TikTok. Mare atenție pentru că mă sună zilnic 2, 3, 4, 5 persoane pretinzând că au fost contactate de diverse persoane care au WhatsApp cu imaginea noastră de la RoHub. Am văzut persoane care și-au pus și chipul meu în spate, în background, pretinzând că sunt ei. Pentru a vă convinge că suntem noi, la numerele de telefon de pe TikTok, puteți să sunați cu video call și o să vă arate colegile mele imagini din biroul nostru live, inclusiv eu dacă mă prindeți la birou. Deci, mare atenție să nu vi spăcăliți, vă pupă John și eu când vin dimineața la birou, îmi dau seama de persoanele care s-au programat genuine, așa cum vedeți aici, pentru că mi-apare în Google Calendar cine s-a programat pe aplicație și fetele îmi spun cine s-a programat pe linkul din bio. Vă pupă John, cu aproape 20 de ani de experiență în Legal Advisor, împreună cu o echipă foarte bine pusă la punct pe care o am aici, vă aștept cu drag.